Ce să facem, mami? Așa văd tata. Așa să facem poză pentru tata? Ha? Da? Papi pâiniță, mami? Da. Bravo, băiatul meu. Dar de ce ești supărat? Ha? Îi spui lui mami? Unde-i pâine? Uite acolo pâine. Nu mai arunca cu pâiniță, papă, mami. Ce face mami aici? Uite, mama. Gabi, ce face mami aici? Ce face mami? Face poză? Așa. Pentru cine facem poză? Tata. Pentru tata? Să te vadă tata? Da? Da, mami? Te-ai supărat pe tata? A? De ce nu vrei să vorbești cu tata? Ahu. Mami, de ce nu vrei să vorbești cu tata? Ai supărat pe el? Da. De ce, mami? Vete, tata, vete. Ce zici? Vete, tata. Te iubește tata, mami. Da, puiule. Te iubește tata. Ce mamut te iubește? Cum să nu te iubească? Că tu ești prințul lui. Cum iubește? Cum te iubește? Păi te iubește, mami. Cum? Cum? Vete. Cum iubește? Cum te iubește? Te iubește în felul lui, mami. Nu există cum te iubește. Te iubește pur și simplu, că ești băiatul lui. Ești copilul lui, ești prințul lui. Te iubește, mami. Tu-l iubești? Anas, caca. Ai caca la nas? Vete ce? Ai căcăței? Mai ai? Gata? Mama ia căcăței. Mamaia te-a învățat cu căcății. Ce zicea mamaia? Să-ți ia căcăței din nas? Ha? Mama ia. Mamaia? Natura. E la țară mamaia, da. Ce face la țară mamaia? Papa. La cine dă papa? Ha? La? Papa. Păi la cine dă papa mamaia? La Gaga? Caca. Da. A caca. Și vrei să te duci și tu la mamaie? Da. Fără mama. Mama nu merge. Te duci singur, vrei? Tataia. Cu tătaie, vrei să te duci? Te duci, mami? Mama. Fără mama. Mama. Bine. Mama nu merge, decât tu te duci cu mamaia. Nu vrei? Încet, mama. Of, încet. Mama, bine. Bine, merge și mama. Dar nu acum, da? Noi așteptăm acte acum, trebuie să stăm acasă. Da? Tataia. Da. Acum ai tata tăi în casă. Noi așteptăm actele acum, da? Nu mai arunca cu pâine, că faci mizerie. Unde te duci? Cățel, unde te duci, mă? Cățeluș cu părul creț. Uite ce ai făcut, ai dat cu pâinea.